Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Alban. În acest tutorial vreau să răspund la o întrebare foarte curentă și foarte interesantă. Întrebarea vine exact după ce am considerat eu că am făcut toate detaliile despre tăierea la pomii fructifere și în special la persic. Întrebarea este pentru persic și sună în felul următor. De ce se degarnisește persicul? Fenomen care îl întâlnim și la nectarin, indiferent că e rotund, că e turtit. Deci și persic și nectarin. Întrebarea asta vine exact în momentul în care eu consideram că am făcut toate prezentările despre tăierea la persic și la nectarin. Am făcut prezentări cu tăieri de la 1 an, 2 ani, 3 ani până la regenerare. Inclusiv ce facem cu răstarii, cu anticipați și așa mai departe. Și vine această întrebare care mă șochează un pic și vă spun și de ce. Vedeți dumneavoastră, în momentul în care noi nu socializăm, nu răspundem la întrebări, dumneavoastră nu puneți întrebări, eu nu răspund, nu avem o legătură strânsă între noi și nu putem să ajungem la o concluzie finală. Adică să facem un pachet de informații pe care să le putem folosi. Rămânem cu ele așa aruncate pe colțurile memoriei. Și această întrebare a venit exact ca rezultat a faptului că noi comunicăm. Nu m-am așteptat la întrebarea asta. Și fiindcă a venit, acum vreau să dau un răspuns detaliat. Un răspuns în alb ar fi așa, n-a fost tăiat corect. Sau un răspuns în gri, aș spune că a fost lăsate ramuri de semischelet. Dar vreau să explic detaliat pentru că nu toată lumea a participat la celelalte tutoriale, nu le-a vizionat pe toate și atunci eu vin și le explic mai amănunt despre ce este vorba. Persicul, ca și ceilalți pomi fructiferi, au tendința de a-și duce vegetația în sus, mai la lumină. Și totodată și fructificarea, pentru că știm noi că toți pomii fructiferi fructifică pe ramuri anuale, pe lăstare de anul trecut sau pe lăstare direct. Și atunci el caută să-și ducă partea vegetativă, după care fructificarea. Ce facem noi? Noi avem grijă ca coroana noastră, cu cât se extinde în înălțime, să nu aglomerăm. Cum se aglomerează coroana? Prin răsare de ramuri de semischelet. La toate speciile. Bine, putem să lăsăm la anumite specii, cum e măr, cum e păr, cum e prun, dar la persic, odată ce am lăsat ramuri de semischelet, partea de unde e lăsat semischeletul în jos, capătă o anumită degarnisire. Dacă mai lăsăm încă un semischelet în stânga, în dreapta, 2, 3, 4, 5, toată partea de jos a ramurii de schelet se degarnisește. Și atunci noi trebuie să avem grijă să nu formăm ramuri de semischelet. Cum se formează ramurile de semischelet acum? Cum prevenim această formare de ramuri de semischelet? Ce sunt ramurile de semischelet? Sunt acele ramuri care pornesc direct din schelet. Uitați, ăsta este scheletul, vedeți? Asta e ramura principală, ramura de schelet, care e principală de susține toate celelalte ramuri. Iar din ea de aici, vedeți, a pornit o ramură mai subțire, care se numește ramură de semischelet. Asta acum aici nu trebuia să aibă loc. Nu trebuia să existe această ramură. În partea asta altă, vedeți aici, ramura asta de schelet vine, face o bifurcare pentru să ocupe spațiul celălalt și pleacă în continuare în sus, vedeți, fără nicio ramură de semischelet până în partea superioară. Deci nu avem nicio ramură de semischelet. Și ce observăm noi aici? De sus și până jos, vedeți, avem o garnisire cu ramuri, adică cu lăstari, anul acesta, care în primăvară vor fi ramuri de rod foarte frumoase. Vedeți, are 50 de centimetri, 60, 70. Deci tot ce vedeți dumneavoastră până jos, avem ramuri lăstari care vor deveni ramuri de rod în anul următor, care vor fructifica în anul următor și pornesc direct din lemn multianual, deci din lemn de 7-8 ani. Acum, cum apare semischeletul? Semischeletul apare pentru că ramura de rod care a fructificat n-a fost tăiată. Vedeți aici, avem 2 lăstari. Vom avea 2 ramuri în primăvară de rod. Dacă noi în primăvară vom lăsa aceste 2 ramuri, vor fructifica. Iar în același timp, când fructifică, când cresc fructele, se maturizează, nu știu ce, din partea superioară de aici, da, vor apare creșteri noi lăstari, care vor fi, de fapt,
următoarele ramuri de rod pentru anul următor. Dar vor crește din partea superioară, așa cum am spus de aici. Acum, partea de jos, sub acei lăstari care pornesc, se va degarnisi. Dacă nu tăiem nici în anul următor, lăstare care au pornit de aici devin ramuri de rod în anul următor, în al treilea an vom avea ramuri de rod în etajul 3. Și în felul ăsta ea se îngroașe în acest timp, se degarnisește, se îngroașe și avem o ramură de semischelet. Și atunci ce facem noi ca să prevenim această situație? Ne apropiem cu camera aici și vă dăm un exemplu foarte simplu, vedeți? Avem așa, 2 lăstari și în primăvară acești lăstari vor diferenția muguri de rod la fiecare subțioară frunzelor. Vor avea flori și muguri vegetativi. Ei, în primăvară îmi aleg lăstarul care are pornire către exterior și îl voi scurta la 10-15 cm, iar pe acesta îl voi lăsa să fructifice. Pe acest lăstar pe care eu îl scurtez, îi spunem noi că facem cep. Ei, din partea inferioară tăietură, din imediat sub tăietură, va genera în primăvară, când pornește în vegetație, va genera noi lăstari care vor fructifica anul următor. Deci, la anul vor fructifica acest lăstar, anul celălalt va fructifica lăstari care pornesc din acest cep. Și în felul acesta noi ținem rodul aproape. În situația în care noi nu am procedat corect la tăieri și avem această situație de degarnisire, trebuie să procedăm la eliminarea ramurilor de semischelet, care vin și aglomerează partea superioară și degarnisește partea de jos a ramurilor principale, a ramurilor de schelet. Cum facem asta? Putem să o facem imediat după fructificare, adică numai devreme de luna august, cum am spus de fiecare dată, pentru a nu porni lăstari în vegetație și să intre nepregătiți în iarnă. Deci o facem după ieșirea din luna august, mai bine zis, ca să fim siguri, și în primăvară, pe toată lungimea ramurilor de schelet, vom avea lăstari noi, lăstari care vor deveni ramuri de rod în anul următor. De ce se întâmplă acest fenomen? Pomul, dacă nu este tăiat, el se dezvoltă cât mai mult pe exterior și în partea superioară. În momentul în care am scos din partea superioară ramurile de semischelet și el simte că a pierdut o masă importantă vegetativă, multe organe, atunci el este obligat să genereze noi organe, noi lăstari pe toată suprafața lui, indiferent și din tulpină. Și din tulpină el obligat să poată să genereze, pentru că rădăcina îi cere hrană elaborată de frunze luată din natură, din soare. Rădăcinile au nevoie de substanță elaborată de frunze. Substanță care se duce la rădăcină, rădăcina o îi dă drumul în pământ, dizolvă alte elemente pe care nu le poate asimila în mod direct, așa cum sunt ele, după care asimilează substanța și o trimite înapoi la frunze, la lăstari, la muguri și la fructe. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi, sper că v-am răspuns la această întrebare. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal, este un canal de informații horticole, distribuiți. La revedere și succes pe toată linia!